Fostul arbitru Ion Cărciunescu urmărește toate meciurile din Superliga, un campionat condus de Constanța Laidous, echipa sponsorizată și antrenată de Cică Hagi. Crăciunescu a povestit opinia despre Denis Alibek, atacantul de la Farul Constanța, doilea capitan echipei după Ionuț Larie, în sâmbătă, în primul meci primului grup preliminariilor campionatului european, de Național din Edi Iordane NSC-ul a câștigat, scor 2-0 cu Andorra. Ion Crăciunescu nu îi lipsea valoare, îi lipsește atitudine, cel de al doilea gol al tricolorilor a fost marcat de Denis Alibek. El a fost într-o cădere incredibilă. Acum este cel mai bun atacant, are experiență și clasă. Nu a lipsit niciodată, nu îi lipsește o atitudine. El ar putea mult mai mult, a spus Ion Crăciunescu, într-un interviu pentru Sport.ro. Elveția, 3 puncte România, 3 puncte Kosovo, 1 punct Israel, 1 punct Andorra, 0 puncte Belarus, 0 puncte programul grupului român.